Salutare dragilor, eu sunt Ruxandra și îmi pare bine că ne revedem. Pentru următoarele minute o să povestim cum folosim uleiurile esențiale. Păi, în primul și în primul rând, le folosim aromatic. Este cel mai simplu mod în care putem să le utilizăm. Simțul mirosului este cel mai puternic dintre simțuri. Compușii aceia aromatici volatili de care povesteam în filmulețul anterior pătrund foarte repede prin căile nazale și se duc direct către creierul limbic. Și de acolo ne influențează practic și starea de bine și întreg corpul cu efectele lor. Și cum putem să le folosim aromatic? Păi, cel mai simplu și mai simplu, deschidem sticluța și putem să o mirosim așa. Sau aplicăm o picătură de ulei esențial în palmă. Așa, frecăm bine mâinile și inspirăm puternic. Eu am ales să difuzez acum sau să folosesc acum uleiul de portocală sălbatică, Wild Orange. Este un ulei al stării de bine. Este uleiul optimismului și inspirat de câteva ori din palme, are efect de a ne îmbunătăți toată starea. Cum mai putem să-l inspirăm? Din difuzoare cu abur rece, chiar și dintr-un castronel cu apă. Dacă nu avem un difuzor, putem să punem într-un castronel cu apă rece, câteva picături de ulei esențial și în cameră în timp ele se evaporă și dau o aromă plăcută. La fel, putem să inspirăm din acele difuzoare mici, bijuterii care se poartă la gât, la mână, difuzor în mașină. Sunt niște dischete așa dintr-un material pe care dacă picurăm câteva picături, uleiul acela esențial se difuzează în aer. De asemenea, ce mai am eu la mine, nu-mi lipsește niciodată, un inhalator nazal. Înăuntru am Balance. Miroase minunat și îl folosesc în momentele în care sunt puțin agitată sau trebuie să fac un video ca acesta de acum. Perfect. O altă cale foarte simplă de utilizat a uleiurilor esențiale este intern. Cum? O picătură, două picături sublingual. Sunt anumite uleiuri care se pot administra așa, de exemplu tămâia, copaiba. Folosesc dimineața o picătură, două de tămâie și mă centrează, mă ajută să mă concentrez, să mă conectez cu ceea ce am de făcut, să fiu puțin mai liniștită. De asemenea, copaiba, o picătură seara, mă ajută să înlătur gândurile și să-mi acord un somn liniștitor. Cum se mai poate? O picătură, două în apă. Eu așa folosesc. În apa pe care o am aici am pus o picătură de peppermint și o picătură de lămâie. Port apa asta cu mine. Am grijă ca recipientul în care o țin să fie de sticlă, deoarece nu vrem plastic în ceea ce înghițim, iar uleiurile esențiale diluează un pic plasticul, da? Îi afectează. Și încă un lucru esențial, da? Amestecați un pic apa înainte să beți, că altfel, știți, uleiurile esențiale sunt liposolubile, deci ele în apă nu se dizolvă, nu se amestecă cu apa, iar atunci când stau un pic, formează deasupra acea peliculă uleioasă și dacă nu amestecați bine, veți lua o guriță de apă plină cu ulei și s-ar putea gustul să fie un pic prea puternic. Cum mai folosesc eu intern în alimente? În shake-uri, în mic dejun în care îmi fac un shake și cu cereale, picuri și câteva picături de ulei de portocală sau de clementină sau mentă sau depinde ce îmi fac acolo. De asemenea, astăzi am făcut o pâine minunată cu oregano și bineînțeles că n-am pus doar condiment, am pus și 2-3 picături de ulei de oregano. Am gustat-o, iese minună. Cum se mai pot administra uleiurile pe cale internă? În capsule vegetale. Există capsule vegetale care pot fi umplute cu ulei esențial și, atenție, întotdeauna completăm și cu câteva picături de ulei de măsline. De ce? Odată pentru a ne proteja mucoasa stomacului și
de acțiunea puternică a uleiurilor și pentru a facilita absorția cu acel ulei de măsline. Da? Reținem, sunt liposolubile. Cum mai putem folosi uleiurile esențiale? Al treilea mod în care le putem folosi sunt topic. Le aplicăm pe piele cu mai multe destinații. De exemplu, dacă avem o problemă, eu mi-am lovit un deget zilele trecute, un deget de la picior, aplicăm pe zona cu problema uleiurile de care știm că avem nevoie acolo și aplicăm deasupra. Uleiurile le putem aplica în straturi și întotdeauna diluate cu puțin ulei purtător, ulei fracționat de cocos, de exemplu. Cum se mai pot aplica topic? În uleiul de masaj. Și le întindem pe tot corpul pentru a beneficia de un masaj relaxant cu proprietățile fiecărui ulei pe care l-am pus acolo. De asemenea, modul cel mai rapid al uleiurilor de a intra în corp este masajul în talpă, masajul pe coloana vertebrală, în zona umbilicului și este modul în care ne putem proteja foarte bine atunci când suntem puțin răciți, să aplicăm pe tălpi și pe coloană uleiuri esențiale care ne vor îmbunătăți starea. Cum mai aplicăm? Mi-am adus aminte, astăzi am adaptivul la mine. Aplicăm, uite aici și uite aici, la punctele de puls. Și unde mai putem aplica? La încheietura mâinii. Și inspirăm totodată. Ador cum miroase adaptiv și de multe ori îl folosesc pe post de parfum. Mă doare și un pic capul în momentul ăsta și peppermint este absolut minunat în a elibera un pic tensiunea pe care o simți atunci când ai o durere de cap. Și eu mi-l dau un pic pe ceafă. Da, uite, chiar nu m-am făcut așa, nici măcar n-am pus o picătură, a rămas un pic pe deget. Aplic un pic la ceafă aici, așa, și mă duc ușor către spatele urechilor. Minunat! Deci avem 3 moduri în care folosim uleiurile esențiale. Aromatic, le inspirăm. Intern, le înghițim sub o formă sau alta. Și topic, le aplicăm pe piele. Întotdeauna avem grijă să punem și un ulei purtător pentru a nu ne irita pielea și pentru a le facilita absorția prin piele cu ajutorul acelui ulei care este un pic mai gras, deci se dizolvă în grăsime liposolubile. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine, ne vedem în următoarele filmulețe. La revedere!